Astăzi vin cu o rețetă de sarmale de poț sau sarmale vegetariene. Eu vă invit să urmăriți rețeta dacă sunteți în perioada postului sau nu consumați carne. Și acum vom începe să pregătim compoziția pentru sarmale. Într-o cratiță eu mi-am pus aici în jur de 3 linguri de ulei, în care adaug o lingură de sare. Vin cu mirodenile. Și acum mi-am pregătit deja din timp, mi-am tocat 500 de grame de ciuperci pleurotus, dar puteți alege ce fel de ciuperci vă plac, mie astea îmi plac. Le-am tocat cât se poate de mărunt, nici foarte mărunt. Mi-am mai pregătit 2 morcovi pe care i-am dat prin răzătoare, 2 ardei pe care i-am tocat și o ceapă. Și acum vom sota aceste legume până se vor topi. Un alt ingredient secret pe care eu îl adaug în sarmalele de post, am aici un mix de amigdale, fistic, alune de pădure, deci folosiți nuci, de care nuci aveți, alune și alte minuni. Și mai am aici, am cranberries, merișoare și cu stafide. Așa, în total am 200 de grame. Deci la 500 de grame de orez folosesc 200 de grame de mix din ăsta, pe care acum am să-l mărunțesc. Aici m-am pregătit 500 de grame de orez. Eu folosesc orez din ăla prăjit, dar puteți folosi orice fel de orez care vă place. Deci adaug nucile. Am mai pregătit o mână de verdeață, aici am pătrânjel cu mărar. Și acum aduc și legumele sotate. Am adăugat legumele, mai vin cu un pic de oregano și cu 250 ml de sos de roșii. Eu sarmalele am să le gătesc în frunză de viță de vie, dar puteți să le gătiți și în varză sau în orice fel de frunze care vă plac. Aceste sarmale nu sunt cu nimic inferioare sarmalelor cu carne, să știți, sunt foarte gustoase și aromate. Compoziția am pregătit-o. Eu frunzele le-am cumpărat gata marinate, cum se fac la borcan, direct din magazin, nu le-am pregătit eu. Aici se vând gata, pentru că și grecii mănâncă sarmale, ei le zic dolmadachea, și la ei sarmalele chiar așa se fac cu legume, nu se fac cu carne. Deci sarmale nu mâncăm doar noi românii, și chiar citisem undeva că sarmalele de fapt este o mâncare inventată de turci și a venit la noi prin ei. Deci nu este o mâncare tradițională românească. Noi am luat-o, să zicem că sunt ale noastre, dar istoricii ne zic altceva. Că au venit la noi sarmalele de la turci. Și turcii la fel mănânc sarmale. Puteți să-mi confirmați cei din Turcia care vă uitați. În felul acesta le împăturesc. Deci le facem bastonașe. În Moldova se fac triunghi. Dar am spate o prind pe mama într-o zi și o pune pe ea să le împletească așa cum se fac în Moldova. Eu sarmale am învățat să fac în România. N-am reușit să învăț să fac sarmale ca moldovenii mei. Că am plecat de tinerică de acasă. Și sarmale am învățat în stilul românesc să le fac, nu în cel moldovenesc, cum se fac la noi. Dar am să poate o prind eu pe mama la colț și fac cu ea o rețetă de sarmale moldovenești cu carne. Înainte de a le pune la copt, am adăugat niște cimbrișor, un pic de sos de roșii, un pic de ulei, mai adăugăm apă. Și le coacem
în jur de o oră, o oră 20, la temperatura de 200 de grade. Am servit sărmăluțele, le puteți servi cu un pic de ulei de măsline deasupra, ca să le păstrați așa, să fie ele de post. Dar eu la copii am să le servesc și cu o lingură de iaurt, că ei așa le iubesc. Radu la noi este fan sarmale, cel mai mare în casă, cel mai mare sărmălos, care iubește sărmăluțele. Am să tai una să vă arăt cum sunt și în interior. Sunt foarte bine făcute, sunt foarte gustoase și surpriza când dați de o nucă sau se nimerește o stafidă, sunt bestiale. Eu vă recomand cu drag să le pregătiți măcar o dată după rețeta asta și o să vă convingeți că merită să le pregătiți în familia dumneavoastră și sarmale vegetariene.